știu ce să mai spun. Primul rând, că dacă vor mai avea aici, te rog să ne adunăm în altă parte. Sau în timpul ăsta, pus acolo, Zana. Nu, înțelegi că eu n-am. Ia, dormem o dată. Da, să vie cineva să mă broieze, aici special. Tot special se face. Problema e că noi discutăm aici, și nu numai aici, noi discutăm și în altă parte. Și ceea ce discutăm noi nu ajunge acolo unde ar trebui să ajungă. Din păcate, noi nu avem presă. Unde e presa de aici? Presa noastră, unde e? I-am chemat pe toți. Hai, domnule, cu București, că noi nu avem nimic cu presa. Eu cei de aici vreau să-i văd. Păi, iar o fac. Da. Ei toți se adresează după sprijin, statul român să-i sprijini, dar eu vreau să văd ce fac ei aici pentru comunitatea românească concret. Concret. A ceea ce am adresat noi cu memoriul. Unde a fost publicat până în ziua de azi? Libertatea cuvântului. Așa. Și jumătate în Zor de București. Și jumătate în Zor de București. Da, dar de ce? Pe a patra pagină, după... Așa, dar de ce? Când pagina întâi trebuie să meargă Crimi și Fedoreac și asta. Noi, mâinii, mâinii, o să ajungem că Fedoreac o să ocupe tot spațiul literar, cu așa, în manuale, de acum au apărut și manuale. În ora, gata. Cine este? Și Fedoreac tot aceeași poveste, înțeleg. Cine e Fedoreac? O temnică din... Da, Fedoreac, aceea din... cum mai zice? Din Terblea și așa mai departe. Deci, iată, aceia ocupă spațiul principal în presa noastră și nu problemele celui care îi dor pe noi. Asta este. Înțelegeți? Nivelul general al intelectual al culturii a căzut sub genunchiul braștei. Și noi vrem ca cineva să ne asculte, să ține cont de noi. Nu s-au adunat cu învățătorii, cu directorii, să discutăm. Țineți minte. Așa, câți ani? 24. Așa. Că în școală directorul face într-un fel și învățătorul în altfel și primarul altfel, păi dacă ei n-au niciun... În 90, în 91, când societatea Eminescu era societate și activa, mie mi-au spus mulți atunci că, băi, zice, uite, avem curajul și noi, din școală, director, avem curajul și noi să ne vedem. Acum știți ce mi-au spus? Zice, dacă nu și dumneavoastră toți ați confirmat așa. Îi dă afară din serviciu. De ce? Fiindcă n-are cine să ia apărarea. Absolut. Comunitatea noastră românească e fărămițată. Avem 50 de societăți, dar niciuna care se... Da, cu 50 de ștapili îmblăm din buzunar. Dar niciuna nu-i, eu știu, care să aibă autoritate în fața a istoriei. De sus. Deci nu trebuie să ne mirăm de ce se întâmplă. Fetescu dirigează toată Ucraina. Toată lumea ține cont de Fetescu. Am, cu 2 ani în urmă, sau cu 3 ani, am adresat ministrul învățământului din... Dom'le, în ce limbă eram la Chișinău, l-am rugat pe Suceveanu, el l-a sunat pe secretarul Șeptischi și aseară mi-a primit, peste o oră, am fost la dânsul birou. Am spus ce-i problema. Mi-a dat că în Republica Moldova, învățământul în școală, în toate instituțiile de învățământ superior, este în limba română. Am publicat în Septentrion Literar un fragment din scrisoarea istoriei. Eu văd că trebuie să revenim din nou, trebuie să ne adresăm Ministerul Învățământului, Academiei din Moldova, Academiei din București și Academiei de la Kiev, să meargă ei, să spună domnilor politicieni, care sunt niște, știm ce sunt politicieni, să le spună, domnilor, iar politizați limbă în afara politicii. Dar voi politizați limba aici, cum a făcut Stalin, a făcut limba moldovenească. Eu cred că trebuie să ne adresăm celor 3 academii, oamenilor de știință, care să-și spună cuvântul foarte clar. Și ar fi foarte bine, dacă am putea să adunăm aici la Cernăuți, câțiva lingviști
de talie mondială, care să pună și ei punctul pe ei, să deschidă ochilor la istoria de la Kiev. Păi, nu, că nu, domn să nu. Hai să nu... Trebuie să vorbim. Nu. Avem Maimo și Maimo, așa a spus genialul conducător al poporului ucrainean. Ce se face? Avem și noi ce avem. Situația poate fi redresată în savanților care, încă o dată, repet, încă o dată se pună pe masă că, domnule, nu limba moldovenească este o invenție stalinistă. Și voi, continuând cu limba moldovenească, înseamnă că, în fond, în esență, sunteți aceiași staliniști. Asta este. Promovând ideea lui Stalin, nu înseamnă că ești stalinist. Degeaba te declari democrat. Care democrat? Cel tare mi-a plăcut că era din Uniunea Europeană. Din Austria sau nu știu de unde era un parlamentar în Uniunea Europeană, membru al Parlamentului Uniunii Europene. A venit la Kiev. Și aici noi spun, bă, că noi, uite, stat democrat, că noi așa și așa făceam. El așa cu un zâmbet pe buz, așa a spus, și da, eu mă bucur că Ucraina e stat democrat. Și noi, Austria, abia tind spre o democrație, dar voi, mă bucur că sunteți democrati, stat democrat. Înțelegi? Deci, iată, asta e adevărat. Da, asta e adevărat. Fiindcă cei care sunt democrați adevărat, ei nu fac paradă din asta. Ei sunt. Există democrația. Noi numai umblăm cu bâlbâieri de astea. Că democrat, care democrat, domnule? Care democrat? Și acum cu autodeterminare, așa zisă autodeterminare locală, ăsta în genere se bate ultimul cui la capacul democrației și la capacul sicriului în genere. Fiindcă să pui, adică să pui un prefect, adică iar intrăm cu terminologie de asta europeană, punem prefect, care, domnule, are dreptul să împărțească bugetul. El hotărăște cu bugetul. El o să anuleze hotărârea Consiliului. Stați pe domnule. Păi, azi șeful administrației nu are voie să anuleze hotărârea Consiliului, adoptată de Consiliul Regional. Dimpotrivă, Consiliul Regional, vot de neîncredere șeful administrației. Au avut loc cazul de astea. Acum să faci invers. Și noi spunem de democrație de tot. Trebuie să discutăm încă o dată. Eu cred că, deci, după întâlnirea noastră cu șeful administrației, deci am primit un semnal de la învățământ că o problemă se va rezolva. Una din 14. Una din 14. Da, primul pas. O problemă se va rezolva. Acum, în ce fel, o să vedem, dar i-am prevenit, că nu așa cum aveți de gând dumneavoastră, dar în felul ăsta. Pot să vă spun care e problema. Care? Așa e cu orele, 2 ore la limba română, ați mai dea jumătate de oră în clasa 7 sau 8. Foarte bine. Începutul trebuie. Dar noi trebuie să facem, eu știu, cumva să mergem la dânsul. Pentru că uitați-vă ce se întâmplă și cu manualele. Domnule, eu când am văzut manualele astea de clasele începătoare, m-am îngrozit. Ce texte literare sunt acolo. Agramații curate, domnule. Aceea debilizează copilul. Nu îi trezește interesul și ca să vadă frumusețea naturii sau ceva. Și-au dat unei cuconițe, fostă elevă de-a lui Lucean, care în genere spunea că e oaie națională, care a spus că varză și curechi sunt sinonime. Da, bun. Dar problema e că în aceste manuale deci, sunt incluse lucruri oribile, eu spun, care debilizează copiii. Noi, în România, cândva am făcut un interviu cu o doamnă profesoară de la Cluj, autoare de manuale, care era și ea a spus că există o comisie din care fac parte Nicolae Manolescu, Eugen Simion și
și alți câțiva scriitori de marcă și ei se pronunță pe marginea textelor literare. Valoarea textelor literare inclusă. Adică el nu se bagă în metodica predării. Nu, acolo este omul, profesorul, este cel care a studiat. Dar în privința textului literar care va fi studiat în școală, acolo își spun cuvântul academicienii, Eugen Simion, Nicolae Manolescu. Aici ce se întâmplă, domnilor? Fiecare bagă în manualul ceva ce vrea. Eu dacă vă citesc o poezie îndată aici, au să cădem jos. Din manual. Eu cred că și problema asta, dar problema asta trebuie rezolvată aici. Eu cred că trebuie să mergem la doamna director de departament, frumos, și să-i spunem, iată, doamne, uite, manualul ăsta, manualul ăsta, manualul ăsta. Ce să-i spunem? Trebuie făcut o licență. E vorba de aceea. Data trecută, momentan, noi n-am făcut în lucrul acesta, am spus să analizăm ZNU-ul. Da. ZNU-ul. Trebuie să facem mai mult acum și să găsim toate, într-adevăr, debilisme. Debilisme. Traduse în ZNU-ul, traduse în limba română, chipurile, cu greșeli enorme, traduse un om care habar nu are. Și eu nu știu cine a tradus acolo, noi constatăm faptul ce se întâmplă copiilor.